Vă salut, balaurii mei. Să trăiască tot ce iubiți. Carolinelor, sunteți pregătite? Hai să facem cavitatea orală și faringele, da? Deci continuăm capitolul de orele. Bun. Și vedem, da? Începem cu anatomie. Vedem că ni se spune că cavitatea orală reprezintă spațiul situat posterior de buze și anterior de amigdale și de palatul moale, da? Amigdale, palatul moale, posterior de buze. Bun. Vestibulul bucal este un spațiu mărginit, atenție, anterior de buze și posterior de gingie. Deci foarte important, vestibulul bucal, spațiu mărginit de buze și posterior de gingie, da? Fața internă a obrajilor și dinții. Cavitatea orală este delimitată anterior și lateral de arcadele alveolare, superior de palatul dulci și moale și inferior de limbă. Da? Deci vestibulul bucal anterior de buze și posterior de gingie, da? Și fața internă a obrajilor și dinții. Cavitatea orală, da? Anterior și lateral de arcadele alveolare, superior de palatul dulci și moale, inferior de limbă. Limba este organul principal al cavității bucale și joacă un rol esențial în masticație, deglutiție și vorbire articulată. Da? Deci limba, organul principal. Mișcările sale, atenție, sunt controlate de perechi de mușchi extrinseci și intrinseci, inervați de nervul hipogros, da? De nervul 12. Ca și inervație, este inervat atât prin fibre senzitive cât și fibre senzoriale. Atenție! Senzația gustativă din 2/3 anterioare ale limbii, transmisă de nervul lingual către, atenție, nervul coarda timpanului, care este ramura facialului. Da? Ramura linguală, atenție, a glosofaringeanului, da? Nervul 9, are în componență fibre aferente speciale viscerale care culeg informații gustative de la treimea posterioară a limbii. Da? Deci facialul 2/3 anterioare prin nervul lingual, care este ram din coarda timpanului, care este, bineînțeles, din nervul facial, treimea posterioară a limbii, da? Din ramura linguală a nervului glosofaringean. Bun. Sensibilitatea generală este asigurată de nervul 5, 9, și 10. Da? Deci avem trigemen, avem glosofaringean, avem vag. Deci foarte, foarte important. Da? Sensibilitatea generală, trigemen, glosofaringean și vag, 5, 9 și 10. Bun, aici vedem o vedere sagittală a faringelui, nu stăm pe ea că chiar nu ne ajută. Vedem că saliva este produsă, atenție, de un set de 6 glande salivare majore pereche și de sute de glande salivare minore. Da? Care sunt glandele salivare pereche? Sunt glandele salivare majore, da? Care produc majoritatea salivei și avem parotidă submandibulară și sublinguală, atenție, și sunt drenate prin ducte direct în cavitatea orală. Da? Deci aceste glande pereche, parotidă, submandibulară, sublinguală. Glandele salivale minore se deschid direct în cavitatea orală, atenție, deci n-au duct, da? Și sunt localizate în palat, buze, limbă, amigdale și mucoasa obrajilor. Da? Bun. Cavitatea orală se termină la istmul bucofaringean, da? Arcadă compusă din regiunea posterioară a palatului moare și pliurile palatoglose. Da? Deci aici, regiunea posterioară, pliuri palatoglose, aici se termină. Da? Bun. Faringele, atenție, este situat posterior de cavitatea nazală, cavitatea bucală și laringe. Da? Ăsta este faringele și o să-l vedem aici. Da, am pregătit imaginea asta ca să se vadă cât mai bine. Da? Deci posterior de cavitatea bucală, posterior de cavitatea nazală, da? Și posterior, da, de celelalte structuri. Bun. Da? Deci cavitate nazală, cavitate bucală și laringe. Atenție, da? Vorbim de faringe. Cei 3 mușchi importanți ai faringelui sunt mușchi constrictor superior, mijlociu și inferior, care joacă rol important în deglutiție. Bun, putem să-i vedem aici, da? Opa. Da, deci ăștia 1, 2, 3, ăștia sunt, da? Deci îi vedem constrictor superior, constrictor
mijlociu și constrictor inferior, da? Bun. Ăștia sunt, da? Să se vadă și de sus, așa, da? De superior, mijlociu, inferior. Nazofaringele, atenție, este situat superior de nivelul palatului moale și comunică cu cavitatea nazală prin intermediul coanelor, da? Putem vedea, aici este, comunică prin coane, foarte, foarte important. Trompele lui Eustachiu reprezintă deschiderea în pereții laterali ai nazofaringelui, da? Aici sus. Da? Asta e trompa lui Eustachiu, vedem că merge până în urechea medie, da? Și vedem că comunică cu porțiunile laterale, da? Pereții laterali ai nazofaringelui. Pe peretele posterior al nazofaringelui avem situat țesut adenoidal, da? Putem să-l vedem aici cumva, da? Bine, ar trebui să fie o continuare așa, da? Cumva ăsta se continuă aici. Bun. Orofaringele, atenție, se întinde de la nivelul osului hioid până la palatul moale, da? Avem osul hioid aici, da? Vedem cum este forma lui și se întinde, da? Până la nivelul palatului moale aici sus. Deci ăsta ar fi palatul moale, de aici se întinde. Hai să-l vedem și în carte, da? De la osul hioid, care ar trebui să fie undeva aici, nu știu unde l-au trecut ei. Oh, stai că au trecut epiglota aici. Nu, e un desen foarte, foarte prost, nu-i deloc așa. Hai să zicem că e undeva pe aici e hioidul, da, mă rog. Dar, repet, orofaringele de la nivelul osului hioid până la palatul moale. Acesta se deschide anterior în cavitatea bucală și conține lateral amigdalele palatine. Da? Bun. Hipofaringele, atenție, se întinde de la hioid către marginea inferioară a cartilajului cricoid, unde se îngustează și se continuă cu esofagul, da? Și comunică anterior cu laringele. Da? Deci putem vedea aici, da? Deci de la osul hioid până, da, până la marginea inferioară a cartilajului cricoid. Da? Vedem cartilajul cricoid este ăsta aici. Da? Foarte, foarte important. Da? Avem aici. Deci ăsta e cartilajul cricoid, da? Cu 4. Îl vedem aici ăsta așa, da? Bun. Deci până aici, da? Până în dreptul marginii inferioare a lui, adică până aici, da? Și vedem până unde am văzut că se îngustează, da? Și se continuă cu esofagul, da? Bineînțeles, comunică anterior cu laringele, da? Vedem comunicarea anterioară aici cu laringele, da? Vedem epiglota, care știm că e ca o frunză care se închide ca să protejeze laringele, da? Deci până aici el comunică anterior cu laringele. Bun, imediat lateral de laringe sunt prezente recesuri de mucoasă denumite sinusuri piriforme, care se deschid în lumenul esofagian la nivelul sfincterului esofagian superior sau mușchiului cricofaringian. Da? Deci, imediat lateral de laringe, atenție, da? Sunt prezente niște recesuri de mucoasă care se numesc sinusuri piriforme, da? Deci, probabil, sunt undeva pe aici, așa, care se deschid în esofag, da? Bun. Voiam să văd dacă le avem undeva aici. Probabil nu le avem, da? Dar, mă rog, bun. Da, de sinusuri piriforme, lateral de laringe, foarte important, care se deschid în lumenul esofagian la nivelul sfincterului esofagian superior sau mușchiului cricofaringian. Bun, sper că s-a înțeles în mare. Nu e chiar nimic atât de greu și atât de complicat, da, aici. Da, ține minte, da, ca inervație senzitivă, da, sensibilitate generală, nervii 5, 9 și 10. Ține minte, da, hipoglosul pentru motor, da, și senzație gustativă 2/3 anterioare din facial, 1/3 posterioară din glosofaringean, da, din nervul 9. Bun, continuăm. Și continuăm cu fiziologia. Și vedem că cavitatea orală și faringele, atenție, au roluri importante în respirație, în masticație, în deglutiție și în vorbire accentuată. Da? Deci respirație, masticație, deglutiție, vorbire articulată. Da?
Fiecare dintre aceste funcții necesită informații motorii și senzitive pentru a fi desfășurate optim, da? Pentru o desfășurare optimă. Deglutiția atenție, da, este împărțită în 4 faze. Prima este etapa de preparare, în care bolul alimentar este mărunțit, macerat și amestecat cu salivă, da? Deci masticație. Prepararea, atenție, asigură o consistență optimă pentru pasajul către stomac. A doua etapă reprezintă controlul voluntar, da, al limbii, care împinge bolul spre posterior, către palatul moale și mai departe către orofaringe. Bolul traversează ismul orofaringean și începe perioada a treia. Da? Deci când a traversat ismul orofaringean, începe etapa a treia, care este involuntară. Da? Laringele ascensionează deschizând, atenție, sinusurile piriforme și sfincterul esofagian superior. Da? Deci laringele este tracționat în sus, va deschide acele sinusuri piriforme, da? Și sfincterul esofagian superior. Epiglota se poziționează deasupra laringelui, da? Acționând ca un șgheap pentru a direcționa mâncarea în sinusurile piriforme. Da? Bun. Bun. Pe măsură ce palatul moale ascensionează, da? Pentru a etanșeiza nasul de cavitatea orală, mușchii constrictori faringeni se contractă. Da? Aceste mișcări direcționează bolul către lumenul esofagian, care se deschide prin relaxarea mușchiului cricofaringian. Da? Bun. Și, bineînțeles, în etapa a patra, esofagul direcționează bolul către stomac prin undele peristaltice primare. Da? Și necoordonarea sau absența feedback-ului senzitiv sau alte anomalii anatomice pot conduce, da, la disfagie, aspirație sau ambele. Da? Deci foarte, foarte important. Da? Deci reluăm. Am zis prima etapă este etapa de preparare, da? Când sunt submărunțite. A doua etapă sub control voluntar, da? Când limba împinge spre posterior către palatul moare și mai departe către orofaringe. Da? Bun. Când bolul traversează ismul orofaringian, deci după ce trece, da, de ismul orofaringian de sus, da, începe etapa a treia, care este controlată involuntar. E bine, ce se întâmplă aici? Am zis că laringele ascensionează, deschizând sinusurile, da, piriforme și sfincterul esofagian superior. Da? Sfincterul esofagian superior este aici undeva, da? Un pic mai jos. Dacă faringele, da, tot ăsta urcă în sus, automat va deschide sinusurile care sunt astea, da, de aici așa. Deci mucoasă care este prezentă așa în lateralul lui, da? Și putem vedea, da, pe aici așa prin lateral, da? Aici sunt sinusurile, hop. Dacă laringele urcă, va deschide aceste spații, da? Și va facilita, da, trecerea mâncării. Și de asemenea se deschide și sfincterul esofagian, da, superior, da? Care este în contact. Dacă nu mi-ar mai da de 100 de ori ăsta așa, ar fi super. Bun. Așa. Epiglota, bineînțeles, se poziționează deasupra laringelui, acționând ca un șgheap pentru a direcționa mâncarea în sinusurile astea piriforme. Da? Pe măsură ce palatul moale, atenție, ascensionează pentru a etanșeiza nasul de cavitatea orală, mușchii constrictori faringeni se contractă. Da? Și această contracție, da, va mișca, va direcționa bolul, da, către lumenul esofagian, care se deschide, da, prin relaxarea mușchiului cricofaringian. Da? Deci foarte, foarte important. Da? Deci epiglota, da, se închide în ascensionarea, da, faringelui, da? Pardon, al laringelui. Deci se închide, laringele ascensionează, se contractă mușchii, da, și mâncarea trece, da, la sfincterul esofagian superior, da, care va fi relaxat din cauza, da, acestei etape. Bun. Deci aici epiglota se poziționează pe laringe, acționează ca un șgheap, redirecționează mâncarea în aceste sinusuri piriforme lateral, da? Palatul moale în timpul ăsta ascensionează, etanșeizează, da, cavitatea nazală, da? Și în momentul acela mușchii constrictorii faringeni, da, se contractă, da? Deci avem constrictor superior, mijlociu, inferior, aceștia
se contractă și mâncarea coboară, da, în jos, ca să nu se, bineînțeles, să nu urce spre nazofaringe, da? Am zis că aceștia se contractă, da, și direcționează bolul către lumenul esofagian, care va fi deschis, atenție, prin relaxarea mușchiului cricofaringean, da? Bun. Da, și vedem aici mușchiul cricofaringean, da, care corespunde sfincterului esofagian superior. Da? Bun. Deci am zis că avem prima etapă de masticație, da? A doua etapă cu împingerea, da, bolului masticat în orofaringe, da? A treia etapă, da, cu contractarea laringelui, da, și ascensionarea lui pentru a deschide aceste sinusuri, da, piriforme de aici. Da, am zis că această a treia etapă este sub control involuntar, se contractă, se deschid aceste sinusuri piriforme. Da, în același timp am zis că palatul moale se ridică, da, se ascensionează pentru a bloca accesul către nazofaringe, da. În același timp avem mușchiul constrictor faringeal superior, mijlociu și inferior, da, care se contractă și ei pentru a direcționa, da, bolul mai în jos, da, spre sfincterul esofagian superior, care vedem că se deschide, da, prin relaxarea acestui mușchi cricofaringean, da? Bun. Și în momentul ăsta, când ajunge mâncarea, da, în esofag aici, atunci bineînțeles că începe etapa a patra, da, și vedem că undele peristaltice primare vor trimite mâncarea, da, spre stomac. Bun, de asemenea vedem că limba, palatul și buzele, da, sunt structuri cheie în vorbirea inteligibilă prin modelarea sunetelor produse de laringe, da? Iar disfuncția anatomică sau neurologică a acestor organe produce și anume dizartria, da? Deci limba, palatul și buzele, structuri cheie în vorbirea inteligibilă, da, prin modelarea sunetelor produse de laringe. Bun. Vedem că disfuncția anatomică, da, sau neurologică duce la dizartrie, da, deci a limbii, palatului și buzelor. Bun, cu asta terminăm partea de fiziologie, da, tot ce am vorbit de anatomie. Sper că s-a înțeles, da, din schemele astea pe care le-am găsit și trecem mai departe, da, la examenul fizic, unde vedem că examinarea fizică a cavității orale și a faringelui este facilitată de proiectarea de lumină, da, și de folosirea apăsătoarelor de limbă pentru mobilizarea obrajilor și a limbii. Deci avem nevoie de lumină și apăsătoare de limbă pentru a mobiliza obrajii și limba. Trebuie să fie luate, atenție, în calcul afecțiunile, da? Afecțiuni congenitale, afecțiuni inflamatorii și afecțiuni neoplazice, da? Deci căutăm aceste afecțiuni, da? La examenul fizic al cavității orale și al faringelui. Bun, deci afecțiuni congenitale, afecțiuni inflamatorii, afecțiuni neoplazice. Bun, inspecția completă, atenție, include examinarea recesurilor mucoasei jugulare, palatului, planșeului bucal și structurilor alveolare dentare, da? Deci ca să facem o inspecție completă trebuie să vedem recesurile mucoase, trebuie să vedem palatul, trebuie să vedem planșeul bucal și structurile alveolare dentare. La instrucțiunile standard de mișcare a limbii și a palatului putem observa simetria. Cele mai multe zone ale faringelui pot fi inspectate prin vizualizarea directă, da, cu oglinzi sau prin endoscopie cu fibră optică. Da? Deci putem vedea cele mai multe zone ale faringelui, fie prin vizualizare directă, da? Ori cu oglinzi, ori cu endoscopie cu fibră optică. Palparea digitală a cavității orale, da, și a orofaringelui este obligatorie, deci trebuie să palpăm, da, cavitatea orală și orofaringele, deoarece multe leziuni pot fi dificil sau chiar imposibil de vizualizat, dar pot fi îndurate sau neregulate la palpare. Da? Deci putem avea ceva subiacent fără să știm. Bun. Continuăm.
Așa, evaluarea, da? Deci ăsta e examenul fizic, trecem mai departe, da, la evaluare. Nu mai am ce să adaug aici, da, am zis de inspecția completă, de proiectoare de lumină și apăsătoare și trebuie neapărat palparea digitală. Bun. Și ca evaluare începem să vedem, din nou ca și în celelalte părți, da, ni se dau 3 patologii, da, odinofagia, sfărăitul și tulburările de somn și disfagia și apoi se trece la tablou clinic, diagnostic și tratament când ni se discută de patologii. Bun. Da, deci ca și evaluare vedem odinofagia, da, adică durerea, da, la înghițire și vedem că ni se spune că în restrângerea diagnosticului diferențial pot fi de ajutor, da? Cronicitatea, adică de cât timp avem această odinofagie, simptomele sistemice concomitente, da, dacă mai asociem altceva, vârsta pacientului și examinarea fizică pe care o putem asocia. Bun, infecțiile presupun, atenție, o odinofagie de durată de mai puțin de o săptămână. Da? Deci infecțiile vor da o durere, da, la înghițire cu durată de mai puțin de o săptămână. Neoplaziile sunt adesea cauzatoare de simptome îndelungate și cu durere referită în ureche. Da? Deci la neoplazii, da, avem simptome mai îndelungate și durerea poate fi proiectată la nivelul urechii. Bun, prezența febrei și a stării generale alterate ne sugerează infecția, iar pierderea în greutate pe parcursul lunilor înainte de tratament ne ridică suspiciunea unei malignități. Da, deci toate astea au fost despre odinofagie. Bun, mergem mai departe la sfărăitul și tulburările somnului. Da? Și vedem că pacienții cu tulburări de somn se pot prezenta cu oboseală cronică, somnolență diurnă și insuficiență cardiacă dreaptă. Foarte atent la această insuficiență cardiacă dreaptă, da? Bun. Deci, la pacienții cu tulburări de somn, ei se pot reprezenta, am zis, da, oboseală cronică, somnolență diurnă și această insuficiență cardiacă dreaptă. Da, insuficiența asta cardiacă dreaptă probabil dă acele simptome, da, de apnee, da, când pacientul stă întins, pentru că avem acea stază, da, la nivel pulmonar când stă, da, cu patul la 90 de grade, adică când stă întins, da, și o să trebuiască să ridice, nu am zis prost la 90 de grade, Doamne ferește, da, deci când stă pacientul întins, da, și o să trebuiască să ridice perna, da, ca să faciliteze un pic, da, un pic respirația, bun. Sfărăitul apare mai frecvent odată cu avansarea în vârstă și nu este în mod necesar patologic la adult. Clinicianul trebuie să investigheze în special orice istoric de apnee, da, oprirea respirației pe parcursul somnului. Examinarea completă a căilor aeriene superioare este obligatorie, da? Deci trebuie să examinăm complet căile aeriene superioare, da? Și trebuie să investigăm orice istoric de apnee. Atenție, orice obstrucție semnificativă este exacerbată în timpul somnului atunci când tonusul de repaus al căii aeriene superioare este redus. Da? Deci în timpul somnului avem un tonus de repaus al căii aeriene superioare redus și orice obstrucție, da, care este suficient de mare va fi exacerbată în timpul somnului pentru că avem acest tonus redus. Bun, deci asta am văzut la sfărăiri și tulburări de somn. Foarte important. Acești pacienți se pot prezenta, da, cu oboseală cronică, somnolență diurnă sau insuficiență cardiacă dreaptă. Bun. Am zis și că sfărăitul apare mai frecvent odată cu înaintarea în vârstă și nu este în mod necesar patologic. Disfagia. Adică dificultățile, da, la înghițire. Pacienții cu dificultăți la înghițire descriu multiple senzații diferite. Este esențială evaluarea disfagiei, întrucât poate fi determinată de o obstrucție mecanică sau de o tulburare de coordonare neurologică. Da? Deci ori avem ceva la nivelul căilor digestive aici, da? care poate da obstrucție, da? Sau avem o tulburare de coordonare neurologică, da? Adică o problemă cu peristaltismul. Bun. Orientează către un obstacol mecanic, disfagia doar pentru solide și disfagia progresivă care debutează pentru solide și progresează și pentru lichide. Da? Odinofagia cronică, adică deglutiția dureroasă cronică, foarte important, asociată cu acest
tip de disfagie, da, poate indica posibilitatea unei malignități. Da, deci când avem durere la înghițire cronică, pe care am vorbit-o mai sus, da, la odinofagie, și este asociată, da, cu disfagie inițial doar pentru solide și apoi progresivă, ne poate duce cu gândul, da, la o malignitate. Bun, pacienții cu această afectare necesită laringoscopie și esofagoscopie pentru evaluare și posibil da, biopsie. Da? Deci foarte, foarte important, îi facem o laringoscopie, da? Atenție, nu faringoscopie, și esofagoscopie. Bun. Esofagoscopia transnazală este o tehnică de vizualizare care permite evaluarea esofagului și a stomacului în clinică fără a necesita anestezie generală sau sedare. Da? Deci se bagă pe nas endoscopul. Da? Bun. Tranzitul baritat poate oferi de asemenea informații anatomice și funcționale despre fazele orofaringeană și esofagiană ale deglutiției. Bun, de asemenea vedem pacientul poate descrie senzația de necare, mai ales cu lichide, atenție, care sugerează o lipsă de control a bolului prezentă în tulburările neurologice, da? Centrale, dar și periferice. Da? Deci dacă are o senzație de necare și este în special cu lichide, atunci ne sugerează o lipsă de control, da? Prezentă în tulburările neurologice. Atenție, anumiți pacienți pot avea mici dificultăți la înghițit, dar cu acuze de globus. Da, ce este acest globus? Ei bine, disfagia nevrotică, da, care a mai fost numit și globus histericus și este văzută ca o tulburare de tranzit, da, care se manifestă printr-o contracție mastică a sfincterului cricofaringean. Da, deci ține minte, un sfincter cricofaringean. Da, în general, examinarea fizică a acestor pacienți nu oferă rezultate semnificative, dar alte cauze de iritare faringeană trebuie să fie luate în considerare. Da? Și vedem refluxul gastroesofagian, sindromul picăturii postnazale și inhalarea de iritanți. Da? Și tratarea acestor patologii poate ameliora simptomele. Deci foarte important, la aceștia cu acuze de globus, cu mici dificultăți la înghițire, trebuie să facem diagnosticul diferențial cu aceste, adică trebuie să căutăm cauza, da? Și cauza poate fi unul dintre acestea. Da? Am zis refluxul gastroesofagian, sindromul picăturii postnazale sau inhalarea de iritanți. Deci foarte, foarte important, căutăm alte cauze de iritare. Da? Bun. Și cu asta terminăm partea de evaluare. Deci la evaluare s-a vorbit de odinofagie, disfagie și de sfărăit și tulburările de somn. Și mergem mai departe și vedem tabloul clinic, diagnosticul și tratamentul. Da? Bun. Bun, și începem cu faringita sau stomatita acută și cronică. Da? Deci faringită sau stomatită și acută și cronică. Da? Și vedem că în general bolile inflamatorii ale cavității orale și faringelui sunt de origine virală. Da? Deci cavitate orală, faringe, vorbim de origine virală. Infecțiile virale de tract respirator superior pot produce leziuni ale faringelui, a cavității orale sau a ambelor. Da? Deci când avem o infecție virală de tract respirator superior poate produce leziuni. Da? Bun. Aceste leziuni variază de la inflamație difuză, da, la erupții veziculoase. Da? Deci de la o inflamație difuză poate ajunge până la erupții veziculoase. Virusurile variate au fost identificate în faringoamigdalite. Da? Și care sunt acestea? Avem parainfluența, adenovirusuri, influența și Epstein-Barr. Da? Deci parainfluența, adenovirusurile, influența și Epstein-Barr. Da? PAIE. P-A-I-E. Parainfluența, adeno, influența, Epstein-Barr. Da? Deci putem să ne gândim că tragem paie și ne afectează, da, gâtul, da, faringoamigdalite, paie. Paie, da, parainfluența, adenovirusuri, influența și Epstein-Barr. Bun. Faringita sau stomatita virală este, atenție, autolimitată și necesită doar tratament simptomatic. Atenție, virusul herpes simplex 1 sau chiar herpes simplex 2 poate cauza infecții dureroase recurente veziculare ca răspuns la terapia antivirală inițiată precoce. Da? Deci dacă avem, ce răspund, da? La terapia antivirală inițiată precoce, da? Deci herpes simplex 1 și 2, atenție, da? Deci pe lângă paie mai avem și ne putem gândi că facem herpes, da? Că e un pai murdar.
da? Și pot da infecții dureroase recurente veziculare ce răspund la terapia antivirală inițiată precoce. Atenție, aceste ulcere aftoase sunt unice sau multiple, superficiale, dureroase și nu asociază o altă boală, da? Deci nu asociem altceva. Atunci când leziunile sunt recidivante sau severe, steroizii topici pot scurta durata bolii. Dacă aceste leziuni persistă mai mult de câteva săptămâni, trebuie luată în considerare biopsia, da? Deci dacă avem aceste ulcere aftoase, da, mai mult timp, atunci trebuie să luăm în considerare biopsia, da? Bun. Inflamația cavității orale și a faringelui poate apărea și din cauza ingestiei de substanțe caustice, da? Deci ne gândim și că poate a fost un agent cauzator fizic. Ingestia de substanțe alcaline, da? Știm că provoacă necroze de lichefiere, da? Care de obicei are ca rezultat leziuni mai severe la nivelul esofagului, da? Iar ingestia de acizi are ca efect necroză de coagulare, dar este mai superficială. Este important de reținut că severitatea leziunilor externe și orofaringiene pot să nu fie corelate cu extensia leziunilor, atenție, esofagiene sau gastrice, da? Un aspect aparent benign al cavității orale poate masca leziuni distale mult mai severe. Deci mare grijă, da? Că deși putem să nu avem mare chestie, da, la nivelul cavității orale, da? Mai departe, da, la stomac sau la esofag putem să avem. Dacă este sever, atenție, necroza mucoasei poate determina perforații faringene sau esofagiene, iar edemul acesteia poate produce obstrucția căilor aeriene. Foarte, foarte important, știm și de la, da, și de la arsuri și de la alte patologii. Pe termen lung, atenție, stenozele pot necesita ani de dilatații sau proceduri reconstructive ample. Deci foarte important. Bun. Atenție, atenție mare, da? Cea mai des întâlnită infecție fungică a cavității orale este candidoza, cauzată de Candida albicans, da? Deci e bine de ținut minte ăsta, da? Deci avem paie, avem herpes la gură, dar putem avea și candidoză, da? Știm cu toții, candidoza, mereu când auzim de o infecție fungică, da, la nivel oral, ne gândim la candidoză. Da, infecția este des întâlnită în neonatologie sau la adulți în cursul sau după terapia antibiotică sau steroidiană sistemică, da, atenție, și la pacienții imunocompromiși. Da, deci este des întâlnită la copilașii mici, da, în neonatologie sau chiar la adulți în cursul, da, sau după terapia antibiotică sau steroidiană sistemică, da, ne gândim că s-a făcut la terapia antibiotică poate o rezistență, la cea steroidiană sistemică a scăzut imunitatea, da? Sau chiar la pacienții imunocompromiși. Candidoza răspunde la tratamentul topic cu agenți precum miconazol sau nistatin. Deși infecțiile mai severe sau recurente pot necesita, da, și agenți antifungici sistemici, cum este ketoconazolul sau fluconazolul, da? Deci foarte important. Keto-fluco se dau sistemic, miconazol și niastin, da? Micon, ne gândim că e mic, ce face el, da? Ce face piticul ăsta de miconazol? Nu face nimic, îl dăm acolo, da, local. Da, și nistatin, ce să-ți fac? Ia-l pe ăsta mic, știi? Nistatin, stai că îți dau eu un miconazol, da? Astea se dau, sunt agenți topici. Bun. Faringita streptococică, atenție, apare cel mai des la pacienții peste vârsta de 2 ani. Infecția este cauzată de streptococul alfa-hemolitic, care poate fi izolat în culturi din exudate amigdaliene și faringiene. Da? Deci vorbim de o faringită, da, streptococică. Aceasta e caracterizată de febră, stare generală alterată, adenopatie cervicală, amigdalită exudativă și absența notabilă a tusei, da? Și ni se zic de niște criterii CENTOR, mă rog. Da? Deci streptococ alfa-hemolitic, da? Faringită streptococică, febră, stare generală alterată, adenopatie cervicală, amigdalită exudativă, absența notabilă a tusei. Bun, penicilina administrată intramuscular sau oral, tratament adecvat împotriva acesteia, totuși, dacă recidivează, îndepărtarea amigdalelor poate deveni necesară, da? Deci este posibil să trebuiască, da, să îndepărtăm amigdalele dacă avem o recidivă într-una de faringită streptococică. Foarte, foarte important.
Bun. Infecțiile amigdaliene bacteriene pot fi cauzate de microorganisme variate, da? Inclusiv de anaerobi. Deci foarte, foarte important. Am zis de faringita streptococică că apare mai des la pacienții peste vârsta de 2 ani. Streptococul alfa hemolitic, am zis ce face, cum face. Atenție de absența notabilă a tusei. Și vedem că ni se spune și că infecțiile amigdaliene bacteriene pot fi cauzate de microorganisme variate, inclusiv de anaerobi. Bun. Pacienții ale căror infecții nu răspund la penicilină pot avea bacterii rezistente sau pot necesita alt antibiotic. Amigdalita cronică sau acută recidivantă bacteriană pot impune, bineînțeles, amigdalectomia. Ocazional, amigdalita se extinde în regiunea peritonsilară, atenție, da, deci ajunge până mai sus și are ca rezultat absces periamigdalian, infecții parafaringene și abscese cervicale profunde. Deci foarte, foarte important, dacă se extinde peritonsilar, va da absces periamigdalian, infecții parafaringiene, da, și abscese cervicale profunde. În majoritatea cazului, infecțiile răspund la antibioticele sistemice, dar abscesele cu punct de plecare peritonsilar necesită de obicei aspirație sau drenaj chirurgical. Da? Deci, abscese cu punct de plecare peritonsilar, da? din jurul țesutului adenoid, da, de obicei da, vedem că necesită aspirație sau drenaj. Da? Foarte important. Abscesul periamigdalian, atenție, da? Deci de lângă amigdale, este caracterizat de asimetria amigdalelor, tumefacția palatului moale, deviația ovulei și o voce stinsă. Da? Deci când avem un absces periamigdalian, abia vorbim, da? Avem uvula, da? Omulețul deviat, tumefacția palatului moale, da? E tumefiată toată zona respectivă și o asimetrie a amigdalelor. Bun. Vedem și că țesutul adenoidian poate fi de asemenea infectat. Foarte, foarte important, da? Deci vegetațiile adenoide. Și produce rinoree purulentă recurentă și obstrucție nazală. Da? Deci ne înfundă nasul și ne dă rinoree purulentă. Dacă obstrucția nu răspunde la tratament antibiotic sau este recidivandă, se indică, da, adenoidectomia. Da? Se scot aceste țesuturi adenoidiene. Atenție! Pacienții tineri cu amigdalită recurentă au de asemenea infecție la nivelul țesutului adenoidian. Da? Deci n-au doar la amigdalite, n-au doar la amigdale, dar au și la acest țesut adenoidian. Din acest motiv, copiii sunt supuși adesea la amigdalectomie și adenoidectomie. Deci la copii se fac amândouă. Bine de știut, da? Întrucât țesutul adenoid poate contribui la dezvoltarea unor otite medii recidivante, foarte important, adenoidectomia poate reduce în anumite cazuri otitele recurente. Da? Bun. Și aici vedem care sunt indicațiile, da, tonsilectomiei, da, adică amigdalectomiei, da, și vedem. Când avem, deci putem avea indicații, da, pentru niște procese infecțioase sau alte indicații, da? Și vedem când avem amigdalită, atenție, dar când avem această amigdalită? Când avem amigdalită cronică, da, care nu trece, atunci ne gândim să le scoatem, sau când avem o amigdalită acută recurentă. Ce înseamnă ce înseamnă recurentă? Înseamnă 6 episoade într-un an, da? Deci odată la 2 luni face amigdalită. 3-5 episoade pe an în 2 ani, da? Deci între 3 și 5 episoade pe an în 2 ani consecutivi, atenție, sau 3 episoade pe an pentru mai puțin de 3 ani. It doesn't make any fucking sense, dar ok. Da? Deci 3 episoade pe an pentru mai puțin de 3 ani. De ce n-au lăsat asta aici? 3-5 episoade pe an în 2 ani sau 3 episoade pe an pentru mai puțin de 3 ani? Adică ce înseamnă mai puțin de 3 ani? Da, mă rog, de scade. 6 episoade într-un an, 3-5 episoade în 2 ani, 3 episoade în 3 ani. 3 episoade pe an, mai puțin de 3 ani. Da, ok, bine. Da, deci dacă avem amigdalită, da, acută recurentă 6 episoade într-un an, 3-5 episoade pe an în 2 ani sau 3 episoade pe an pentru mai puțin de 3 ani. Bun, sau dacă avem amigdalită cronică, da, acestea sunt indicațiile infecțioase ale tonsilectomiei. Deci amigdalita și amigdalita cronică, da, plus
abscesul peritonsilar. Da? Deci avem un absces peritonsilar, ori un absces recurent, ori un absces peritonsilar în cazul în care este necesară anestezie generală pentru incizia și drenajul primului absces. Da? Deci ori avem un absces recurent, ori avem un absces peritonsilar care a mai fost însoțit înainte de unul, da? Și pentru ăla a fost necesară anestezie generală. Da? Deci foarte important. Deci dacă am mai avut un absces și a fost necesară anestezia generală, atunci facem direct tonsilectomia, adică scoatem amigdalele. Bun. Și alte indicații, da, dacă acestea au fost infecțioase, da, amigdalita și abscesul, cu amigdalita cu ambele ei forme, și acută și cronică, și abscesul recurent sau această indicație de anestezie generală, ei bine, acum avem alte indicații și vedem obstrucția de căi aeriene superioare, care este simptomatică sau, foarte, foarte important, dacă avem apnee obstructivă în somn sau, bineînțeles, dacă avem suspiciune de malignitate. Da? Deci, în fiecare dintre situațiile astea, punem mâna și scoatem amigdalele. Bun. Cam asta a fost la faringita sau stomatita acută și cronică. Nu o să insist foarte mult. Am văzut virusurile cauzatoare, da? Am văzut că vorbim și de herpes simplex 1 sau 2. Am văzut că putem vorbi de acest streptococ alfa hemolitic. Am vorbit de candida, da? Penicilina, da? Care este adecvată dacă nu se îndepărtează amigdalele. Nimic complicat, da? Dacă sunt ascultate cu atenție și nu văd ceva ce n-ar fi de înțeles sau ceva ce necesită explicație suplimentară, da? Bun. Continuăm, da? Am vorbit de faringită sau stomatită acută sau cronică, vom vorbi de anomalii congenitale, da? Și vedem că cele mai des întâlnite anomalii congenitale ale cavității orale includ. Ei bine, pregătiți-vă. Avem anchiloglosia, în care limba este conectată la mandibulă printr-un fren scurt, da? Deci anchiloglosia, da? Limbă conectată la mandibulă din cauza unui fren scurt. Cheiloschizii și palatoschizii sau combinația lor, le știm, da? Bun. Dinți supranumerari, micrognatismul, da? Sau bărbia mică, da? Chisturi ale rebordului alveolar sau ale palatului, da? Tiroida linguală și hemangiomul. Deci foarte, foarte mare atenție, da? Anchiloglosia, când limba e conectată la mandibulă dintr-un fren scurt, cheiloschizii sau palatoschizii sau o combinație dintre ele, da? Dinții supranumerari, când avem prea mulți dinți, când avem bărbia prea mică, da? Micrognatismul, chisturi ale rebordului alveolar sau ale palatului, deci chisturi, tiroidă linguală sau hemangiom. Atenție! Da, când avem țesut ectopic tiroidian dintr-o anomalie, da, la nivelul bazei limbii. Bun. Vedem că dacă leziunile nu obstruează calea aeriană și nici nu afectează deglutiția, da, deci orice am avea dacă nu afectează calea aeriană sau deglutiția, cele mai multe defecte congenitale pot fi corectate chirurgical atunci când copilul este mai mare, da? Deci nu e neapărat să-l operăm la naștere. Bun, vedem că pe lângă consecințele estetice, atenție, cheiloschisisul intervine de asemenea în capacitatea copilului de a etanșeiza cavitatea bucală în timpul subtului, da? Deci nu poate pune gura pe țâță cum trebuie. Corecția chirurgicală este indicată din primele luni de viață, da? Și în planificarea, atenție, intervenției de corecție a cheiloschisisului se aplică regula lui 10. Da? Atunci când copilul are mai mult de 10 săptămâni, când cântărește peste 10 livre, da? Peste 10 pounds și când are o hemoglobină de peste 10. Da? Deci 10 săptămâni, 10 pounds sau mai mult de 4,53 de kilograme, de aproape jumătate, un pic mai puțin decât jumătate, da? Cât ar veni din 10 și hemoglobina peste 10. Bun. Copiii cu palatoschisis, atenție, nu au niciun mijloc de a separa fluxul aerian oral față de cel nazal, da? Sau de a controla conținutul oral, atenție. Asta înseamnă o incompetență velofaringeană. Da, și de ce au treaba asta? Din cauza incapacității de constricție velofaringeană. Da, deci ei n-au niciun mijloc de a separa, da, fluxul de aer oral față de cel nazal.
și acești copii nu pot vorbi articulat normal și adesea prezintă refluxul alimentelor în cavitatea nazală în timpul mesei, da? Ceea ce este foarte neplăcut. În plus, aceștia au presiuni de deglutiție scăzute care împiedică deschiderea sfincterului esofagean superior pentru tranzitul bolului. Mai mult, pacienții cu palatoschisis prezintă o otită medie seroasă cronică constant, da? Deoarece musculatura palatului este redirecționată, da? Cu afectarea deschiderii trompei lui Eustachiu. Da? Deci au o problemă și cu deschiderea trompei și automat vor avea o otită medie seroasă cronică. Da? Nu se egalează presiunile și am vorbit, da, la otita medie. Bun. Corecția palatoschisisului este realizată înainte de vârsta de 2 ani pentru a permite o dezvoltare normală a limbajului. Deci se face înainte de vârsta de 2 ani pentru a putea să se dezvolte cum trebuie copilul. Tuburi de ventilație auriculară sunt inserate de obicei la nivelul membranelor timpanice pentru a trata otita medie seroasă recurentă. Da, atenție! Cheiloschizisul și palatoschizisul sunt discutate în continuare în capitolul 24. Bine, mulțumesc. Atenție! Copiii cu sindrom Pierre-Robin, adică caracterizat prin hipoplazie mandibulară, glasoptoză și palatoschisis. Deci foarte, foarte important. Pierre-Robin, da? Hipoplazie mandibulară, glossoptoză și palatoschisis. Da, deci această hipoplazie mandibulară sau micrognație, da, bărbia mai micuță, glossoptoza cu limba care se duce, da, spre faringe și palatoschisis, ei sunt la risc de obstrucția căii aeriene cauzată de această deplasare posterioară a limbii, da, exact ce am zis la glossoptoză, da, foarte, foarte important, da, și acesta este sindrom Pierre-Robin, da, Pierre-Robin. Ne gândim la un francez, Pierre Robin, dacă vreți, da, care are, da, bărbia mică, limba, că vorbește el așa franceză cum vorbește, da, și palatoschisis, da, și foarte, foarte important la această glossoptoză, ne gândim Pierre Robin, că este unul care se tot înneacă când vorbește, da, bun. Obstrucția căii aeriene superioare, deplasare posterioară a limbii. Copiii cu această tulburare atenție nu au susținere mandibulară pentru limbă și prezintă sufocare și aspirație în timpul hrănirii. Pentru a trata cauzele mai severe, da, pot fi necesare biberoane speciale, fixarea chirurgicală a limbii sau traheostoma. Foarte, foarte important, da, să respire pe acolo, să nu facă obstrucție. Bun. Astea au fost o trecere rapidă prin revista anomaliilor congenitale și trecem mai departe, da, bine, nu-i mare lucru de reținut, foarte important această regulă a lui 10, da, pentru corecția chirurgicală a cheiloschizisului, da, peste 10 săptămâni, peste 10 livre, peste 10 hemoglobina, foarte, foarte important, da, bun. Deci apnea obstructivă în somn și sfărăitul, da, vedem că apnea obstructivă în somn este caracterizată de episoade recurente de apnee pe parcursul somnului asociată cu efort respirator, da? Bun, aceasta poate fi de cauză centrală, da, prin pierderea tonusului muscular și colapsul căii aeriene superioare în timpul fluxului inspirator, atenție, cu presiune negativă. Da, deci el poate fi de cauză centrală prin pierderea tonusului muscular și colapsul căii aeriene superioare, da, în timpul acestui influx inspirator cu presiune negativă. Da? Deci nu mai avem tonus muscular când avem, da, influxul cu presiune negativă, acesta va colaba, da? va colapsa, să spun așa, căile aeriene superioare. Deci foarte important, am zis, este caracterizată de episoade recurente de apnee pe parcursul somnului asociată cu efort respirator. Bun. Apnea se definește printr-o scădere a valorii înregistrate de senzorul termic oral. Da? Deci apnea se definește printr-o scădere a valorilor înregistrate de senzorul termic oronazal în cadrul unei somnografii cu cel puțin 90% din valoarea de bază pentru cel puțin 10 secunde. Da? Deci foarte important. Scăderea valorilor înregistrate de senzorul termic oronazal, da? Deci avem un senzor termic care e pus în zona oronazală, da? Oronazală, da?
în cadrul acestei somnografii și vedem, da, că scade cu cel puțin 90% din valoarea de bază pentru cel puțin 10 secunde. Bun. De asemenea, apnea obstructivă în somn este mai des întâlnită la adulții obezi, în special la cei care au obstrucție nazală și o circumferință a gâtului mare. Da? Deci care au gâtul mare și mai au și obstrucție nazală, mai sunt și grași, automat la ei este mai des întâlnită. Bun. La copii, indicele de masă corporală este de obicei normal, da? Dar prezintă hipertrofie adenoidiană și a amigdalelor. Da? Deci copiii săraci cu apnee în somn prezintă hipertrofie adenoidiană și a amigdalelor. Bun. De asemenea, bolile neuromusculare și anomaliile craniofaciale pot produce această apnee obstructivă în somn. Bun, sfărăitul nocturn și respirația orală, da, deci sfărăit și respiră pe gură sunt cele mai frecvente caracteristici ale acestor pacienți. Tulburările sistemice, da, la ei pe termen lung includ, atenție, cordul pulmonar, da, o insuficiență cardiacă dreaptă secundară obstrucției cronice de cale aeriană superioară, da, și hipertensiune pulmonară, precum și retard de dezvoltare. Deci foarte important, da, ei fac acest cord pulmonar cronic, da, insuficiență cardiacă dreaptă, secundară acestei obstrucții cronice de cale aeriană superioară și o hipertensiune pulmonară, da? Și pe lângă asta au retard de dezvoltare. Polisomnografia, da, adică studiul somnului, monitorizează pe parcursul somnului electroencefalograma, efortul respirator, frecvența cardiacă și saturația de oxigen. Da? Deci foarte important, la o polisomnografie se face o electroencefalogramă, vedem efortul respirator, vedem frecvența cardiacă și saturația în oxigen. Da? Ea ajută la confirmarea diagnosticului și determină severitatea și originea centrală sau periferică. Da? Deci ea vedem cât de... Da, ea confirmă diagnosticul, da, polisomnografia de apnee obstructivă în somn și vedem și severitatea și dacă are origine centrală sau periferică. Care este tratamentul adultului cu apnee în somn? Este asigurarea presiunii pozitive continue, da, în căile aeriene, da, prin CPAP. Da, deci asigurare de presiuni pozitive continue în căile aeriene, da, bun, pe parcursul somnului. La pacienții obezi, scăderea ponderală până la greutatea ideală este de obicei curativă. Da? Deci dacă slăbesc, pentru ei este de obicei curativ. Da? În cazul pacienților care nu pot nici slăbi, nici tolera acest CPAP, da? Care am zis că asigură presiunea pozitivă continuă în căile aeriene, să nu colabeze, da? Adesea este de ajutor recalibrarea căii aeriene. Da? Deci ne ajută să recalibrăm calea aeriană la acești pacienți care nici nu slăbesc și nici nu tolerează CPAP. Bun. Și prin ce putem face această recalibrare? O putem face printr-o septoplastie, da? Dacă au deviație de sept și au obstrucție nazală, da? Printr-o turbinoreducție, da? Printr-o tonsilectomie sau prin reducerea palatului moale, care se numește uvulopalatofaringoplastie. Da? Bun. Deci putem face această septoplastie, da? Să scăpăm de deviația de sept. Putem face o turbinoreducție, da, când tăiem dintr-un cornet nazal, da, tonsilectomia, da, scoatem amigdalele și țesutul adenoidian și, da, reducerea palatului moale, am văzut, tăiem din palatul moale, uvulopalatofaringoplastie se numește. Bun. Ce alte proceduri chirurgicale pot fi utile în anumite cazuri selectate? Ei bine, reducerea limbii, deci tăiem limba, avansare hioidiană și avansare mandibulară, da? Aceste avansări se fac cu fracturarea oaselor, da, știm, și se readuc, da, se realiniază prin chirurgie, da, și sunt foarte, foarte traumatice, da, și cea hioidiană și cea mandibulară. Bun. În reducerea limbii nu se referă la tăierea limbii, se referă la aducerea ei în poziția inițială, da? Deci, grijă. Da, bun. Și în cazuri severe, atenție, traheostomia este necesară pentru șuntarea căii aeriene obstruate. Da? Bun. Da, și cam asta e cu apnea obstructivă în somn și cu sfărăitul. Din nou, nu mi se pare foarte, foarte complicat, nu mi se pare nimic de neînțeles, dar da. Sunt lucruri de orice de știut. Da? Deci, grijă mare. Da? La polisomnografie,
la polisomnografie, da, la acest CPAP, da, la aceste proceduri, da, am zis septoplastie, turbinoreducție, tonsilectomie și reducerea palatului moale și la alte proceduri chirurgicale mai avansate, da, traheostomia dacă nu reușim cu niciuna și trebuie să șuntăm căile aeriene obstruate. Bun. Tumorile. Și cu asta vom încheia și partea de cavitate orală și faringe, da? Bun. Tumorile, vedem, tumorile benigne ale cavității orale și faringelui sunt frecvent diagnosticate prin biopsie, da? Deci tumori benigne, da? Atenție, dintre tumorile maligne ale acestei regiuni, 90% sunt carcinome cu celule squamoase, da? Deci carcinom squamocelular, da? Ne gândim că e aproape de piele, ne gândim că e din celule epiteliale, da? Deci similar, da, cu cele mai frecvente tumori de piele, da, carcinome cu celule squamoase, da, cu cele mai frecvente carcinome, voiam să spun, da, bun. Asemenea tuturor cancerelor capului și gâtului, acestea sunt în strânsă legătură cu consumul de alcool și tutun, deci foarte, foarte important această asociere cu alcoolul și tutunul, da? De asemenea, aceste carcinome pot sângera sau cauza durere, da? Deci foarte, foarte, foarte important, da? Consumul de alcool și tutun, big no, da? Și am zis că tumorile benigne, da, înainte de asta, sunt frecvent diagnosticate prin biopsie, dar aceste maligne, 90% sunt carcinome. Bun. Atenție, leziunile noi sunt stadializate conform TNM, da? Propusă de American Joint Committee on Cancer, bla bla bla, care ia în considerare localizarea și dimensiunea, implicarea ganglionilor și metastazare. Atenție, pacienții ale căror tumori sunt mici, fără implicare ganglionară și fără metastaze prezente, au o rată de supraviețuire mult mai mare decât cei cu dovezi de diseminare. Makes sense, da? E de bun simț. Bun, și hai să vedem. Carcinomul cu celule squamoase al buzei, asociat cu expunerea la soare și consumul de tutun, da? Deci e buză, da? Și vedem că cancerele de buză au un prognostic mai bun față de tumorile cavității orale, dar sunt mult mai agresive decât carcinomele cu celule squamoase similare de la nivelul pielii, da? Deci foarte important, sunt mult mai agresive. Bun. Carcinomele cavității orale, atenție, apar de obicei pe planșeul bucal sau pe porțiunea mobilă a limbii, da? Deci ce avem la nivelul cavității orale apare ori pe planșeul bucal, ori pe porțiunea mobilă a limbii. Acestea se pot prezenta ca tumori vegetante sau ca ulcere infiltrative. Foarte mare atenție. Bun. Am zis și de cele ale cavității orale, da? Am zis pe planșeul bucal, pe porțiunea mobilă a limbii, da? Tumori vegetante sau ulcere. Bun. Mergem mai departe. Neoplasmele, loje amigdaliene, ale trigonului retromolar și de bază de limbă. Atenție, da? Deci vorbim de lojă amigdaliene, trigon retromolar, bază limbă, da? Deci vorbim mai în spate, da? De cele ale cavității orale. Ele pot produce hemoptizii, da? Deci sângerări, da? Disfagie, dizartrie, da? Deci dificultăți la vorbire, dificultăți la înghițire. Trismus, da? Adică incapacitatea de a deschide gura din cauza implicării musculaturii pterigoidiene, atenție. Odinofagie, da, durere la înghițire și otalgie, da, putem avea o durere, da, care iradiază la nivelul urechii, deci deși este la nivelul, da, loje amigdaliene, trigonului sau bază de limbă. Bun. Atenție, pacienții cu cancer nazofaringean pot fi diagnosticați inițial cu otită medie seroasă cauzată de obstrucția mecanică a tubei lui Eustachiu, da? Orice adult cu otită medie seroasă unilateral, atenție, trebuie evaluat pentru o tumoră nazofaringeană, da? Deci știm și de la otita medie seroasă, da? Când este unilaterală, trebuie să ne gândim, adică știm că cauza ei este neegalarea de presiune, da? Și strângerea de transudat la acel nivel, trebuie să evaluăm, da? Pentru o tumoră nazofaringeană. Aceste cancere sunt frecvent asimptomatice și sunt adesea descoperite, da? Deci cancerul nazofaringean, în urma evaluării adenopatiilor cervicale metastatice, da? Deci foarte, foarte important. Bun. Ca și tratament, vedem că tumorile maligne ale cavității orale și faringelui sunt tratate prin chirurgie, radioterapie, combinație dintre acestea sau chimioterapie adjuvantă.
Da? Deci foarte important, mai reiau rapid, da? Benigne, frecvent diagnosticate, maligne 90% carcinome, strânsă legătură cu consumul de alcool și tutun, pot sângera sau cauza durere, TNM, da? Carcinomul cu celule squamoase, expunere la soare și consum de tutun mult mai agresiv decât cel al pielii, carcinomele cavității orale, da? Planșeu sau porțiunea mobilă a limbii sub formă de tumori vegetante sau ulcere infiltrative, neoplasmele, da, am zis, ale bazei de limbă, trigon și loja amigdaliene, pot da sângerare, disfagie, dizartie, trismus, odinofagie și otalgie. Și vedem cei cu cancer nazofaringean, că de aici venim la otalgia asta, da, sunt inițial diagnosticați cu o tită medie seroasă. Bun, și știm mai încolo, da? Bun, am zis că tumorile maligne ale cavității orale și faringelui tratate prin chirurgie, radioterapie, combinație dintre chirurgie și radioterapie sau chimioterapie adjuvantă. Atenție, leziunile mici superficiale fără metastaze pot fi tratate fie prin chirurgie, fie doar prin radioterapie, deci foarte important. Din păcate, multe cazuri de carcinome cu celule squamoase ale cavității orale și faringelului sunt asociate cu o rată mare de metastazare în ganglion, da? Necesitând evitări ganglionare sau tratament radioterapic. Deci foarte, foarte important, majoritatea, da, deja sunt la ganglioni. Atenție, tumorile primare mari și cele asociate cu adenopatii cervicale de obicei necesită o combinație între chirurgie și radioterapie. Iar, atenție, chimioterapia adjuvantă poate îmbunătăți controlul locoregional și supraviețuirea. Și vedem că, în general, mulți pacienți au rate de supraviețuire similare cu cei tratați prin chirurgie și radioterapie postoperatorie, da? La chimioterapia adjuvantă, atenție. Așadar, scheme specifice de tratament sunt adaptate necesităților medicale și psihosociale ale fiecărui pacient. Da? Deci grijă mare, da, cu această chimioterapie adjuvantă, pentru că au rate de supraviețuire oamenii, da, similare cum au fost tratați prin chirurgie și radioterapie postoperatorie. Bun. Cavitatea orală și faringele sunt afectate funcțional după chirurgie și radioterapie, da? Deci se va da o afectare funcțională mereu. Pacienții cu acest tip de afectare necesită echipe multidisciplinare de medici și terapeuți pentru reabilitare și păstrarea funcționalității. Tehnicile de reconstrucție chirurgicală și de iradiere, atenție, sunt în dezvoltare, având scopul diminuării morbidității da, asociate tratamentului. Bun, deci ține minte, da, tumori maligne, da, tratate prin chirurgie, radioterapie, combinație și chimioterapie adjuvantă. Am văzut cele mici ori una, ori alta. Pot fi tratate cu succes și prin radioterapie și prin chirurgie. Cele mai mari, da, care au metastazat, evitări gangliodare și tratament radioterapic, și tumorile primare mari cu adenopatii trebuie combinație între ele. Da? Și vedem că chimioterapia adjuvantă poate îmbunătăți controlul locoregional și vedem că au rate de supraviețuire similare ca cei tratați prin chirurgie și radioterapie postoperatorie. Foarte, foarte importantă această chimioterapie adjuvantă. Bun. Da, și cu asta terminăm cavitatea orală și faringele și trecem mai departe, da, bineînțeles, la laringe.